Da. De multe serverul ăsta. Bă, era un copil înainte care mă înșeram eu. Și țigan. Sau cum ne cheamă? Cu drag, stai. Da. Și cum îl cheamă? Habar, Aici mă drag. Nu mai știu. Ce gând nici nu așa. Slab așa. Nu mai ai calculator scan? Nu, Pepe. mamă, parcă mi-e dor așa să mă joc cu țiganul. Gypsy? Gypsy casual ăla sau cum era? Nu, Gypsy e altul. Da, lipsea. L-am văzut. Da. Bă, nu văzusem ceva de curând. Câteva lucruri. Ai pus. Serverul are ceva. Pe puțin. Eu în prima oară am intrat în